Am mărit prețul pentru că așa a spus inteligența artificială. Asta a fost replica unui proprietar astăzi. Da, o chestie nouă în imobiliare. Inteligența artificială, sfătuitorul și a tot știutorul planetei, i-a sugerat astăzi unui proprietar să mărească prețul nu cu 1000, nu cu 2, nici cu 5000, nici cu 10.000, cu 40.000 chiar. A spus că s-a consultat cu inteligența artificială și că inteligența artificială i-a spus că oferta lui este mică. Bun, un apartament pe care se chinuia să-l vândă de ceva timp, i-a mai adăugat 40.000 de euro la preț. Drept urmare, probabil nu o să-l vândă nici peste 2 ani. Și după concluzia trasă de noi, am decis să scoatem oferta de tot de la vânzare. Nu văd sensul să avem o ofertă supraevaluată, extrem de supraevaluată să zic așa, doar pentru că a spus inteligența artificială. Poate mulți proprietari apelează la asta sau nu, dar imobiliarele cu ChatGPT-uri să știți că nu fac casă bună împreună și nici nu fac tranzacții bune împreună. Dacă o să vă luați pe ChatGPT, nu o să vă vindeți apartamentele niciodată și nici nu o să le închiriați niciodată.